Bună ziua! Iată, ne-a ajuns la o nouă ediție a emisiunii Constanța la vot. Astăzi, în fața dumneavoastră, se află Constanța și Năvodari. Vom avea doi candidați care pe 27 septembrie au intrat în cursa pentru fotoliul de primar și speră să preia frâiele acestor două localități. Facem aceste emisiuni pentru ca dumneavoastră, telespectatorii, să fiți conectați la realitatea din localitățile unde locuiți. Alături de mine este doamna Corina Martin, candidatul la primăria Constanța din partea Partidului Ecologist Român. Bună ziua, bine ați venit! Bun găsit, întotdeauna cu drag la voi! Și domnul Nicolae Matei, candidatul pentru primăria Năvodar din partea Partidului Noua Neamul Românesc. Neamul Românesc. Obișnuiți-vă cu el, cu numele ăsta, că o să bună ziua, l-a zis bine ați venit. Bună ziua, bună ziua dumneavoastră, săruna Corina, mult succes. Bună ziua, ție și la mult, per, la mult fel. Succes asemenea pentru Neamul Românesc și bună pentru ziua tuturor telespectatorilor Antena 3 de Constanța și în primul rând năvodărenilor mei. Suntem în plină campanie electorală. Cum ați prezenta municipiul Constanța și de ce ați intrat în această cursă electorală? Sigur, am să încep cu partea a doua a întrebării și mulțumesc. De câteva săptămâni bune răspund la această întrebare. De ce? De ce? De ce? Știm, deja am povestit în multe dintre emisiuni, am avut un parcurs de 15 ani la conducerea mai multor organizații din turismul românesc, unde am reprezentat întotdeauna Constanța, Dobrogea, litoralul românesc. Și după ce am condus cel mai mare patronat din turism, apoi o federație la nivel național pe care am înființat eu însă în 2009, pe care am condus-o până în 14 iulie în acest an. După ce am constituit și condus cu mână forte timp de 10 ani Asociația pentru Promovarea și Dezvoltarea Turismului Litoral Delta Dunării, sigur că am considerat că trebuie să fac mai mult și pot să fac mai mult. De altfel, foarte mulți dintre colegii mei din țară și de la Constanța mă îndemnau de foarte mulți ani să intru în politică, pentru că orice am făcut noi din partea patronatelor sau federațiilor pe care noi le-am condus, nu am reușit să convingem întotdeauna la nivel politic, iar deciziile, să fim sinceri, se iau în mediul politic și acesta este practic motivul principal pentru care eu însă mi-am decis să fac acest pas. Așadar, vreau să lupt pentru Constanța, la conducerea orașului Constanța și împreună cu constanțenii, pentru a transforma Constanța într-un oraș modern, un oraș european, un oraș verde, un oraș curat și un oraș prosper. Domnule Matei, dumneavoastră, în două cuvinte, cum vedeți orașul Năvodari? Și apoi, firească întrebare, de ce ați intrat în cursa pentru primărie? Ați anunțat inițial că veți candida ca independent. Iată, acum vă regăsim pe listele Partidului Noua Românie. Orașul Năvodari este un oraș cu mare perspectivă, este orașul pe care îl iubesc cel mai mult, este orașul în care sunt legat de toate activitățile mele, este orașul în care am pus foarte mult suflet și muncă în administrația locală. Mă întorc ca primar la Năvodari deoarece consider eu că Năvodariu are nevoie de experiența primarului Matei Nicolae. Am fost 8 ani de zile primarul orașului Năvodari, am fost 4 ani de zile președintele Asociației Orașelor pe România și vă spun din punctul acesta de vedere, foarte multe orașe din România au luat exemple bune și lumină de la Năvodari. Mi-am dat avizul pe toată legislația României timp de 4 ani de zile. Îmi doream, recunosc, să fiu primar independent la Năvodar, să fiu primarul tuturor năvodărenilor, după ce am avut două mandate de parteneriat politic, de partizan al fostului meu partid. Îmi doream să demonstrez că pot să fac treabă pentru toate partidele, pentru toate culorile politice și îmi vroiam să iau tot ce este bun de la toate partidele, și de la PNL, și de la PSD, și de la ecologiști, și să le unesc toate ideile bune, să le pun în folosul cetățeanului năvodărean. În schimb,
am constatat din experiența altora că nu pot să fii independent, că am nevoie și de un consiliu local și m-am înscris în Partidul Neamul Românesc pentru că aici mi-am regăsit cel mai bine ideile. Este un partid nou înființat de patrioți și, și ei tot la fel adună tot ce e mai bun de la toate partidele, culori, flori, și le promovăm. Tot ce e bun găsiți la Neamul Românesc. Doamna Martin, care considerați că sunt atribuțiile unui primar? Este foarte bună această întrebare. Sigur că este o răspundere uriașă și dacă cineva își imaginează că a intrat în această cursă electorală pentru a deveni primar la Constanța doar pentru faimă, pentru glorie, nu știu, pentru a-și crește brandul personal, desigur se înșală. Eu, după 15 ani de muncă pro bono, muncă în total voluntariat pentru Constanța și alături de constanțeni, știu foarte bine ce înseamnă să faci sacrificii în viața personală, să faci foarte multe eforturi, să nu ai practic liniște sau somn și practic să îți asumi, de fapt, să conduci o comunitate întreagă. În cazul meu a fost vorba despre turism, dar acum vorbim despre a conduce un oraș precum este Constanța și asta nu este deloc o muncă ușoară. În egală măsură este o răspundere imensă pentru că în acest oraș avem foarte multe probleme de rezolvat. Eu însă sunt un cetățean dezamăgit și vreau să-ți spun, Liliana, că mergând în fiecare zi în cartierele Constanței, pe străzile Constanței, am regăsit aceeași dezamăgire și aceeași nemulțumire a Constanței anului, pe care o resimt și eu și este și al doilea motiv pentru care am ales să fac acest pas, să candidez, pentru că neavând cu cine să votez pe 27 septembrie, nefiind eu însă-mi, practic, neregăsindu-mă în niciunul dintre partidele mari, să spunem așa, tradiționale, de care însă eu însă-mi și foarte mulți constanțeni deja ne-am săturat, am ales să fac acest pas pentru a-mi asuma eu conducerea acestui oraș. Sigur că înseamnă foarte multă muncă, enorm de multe sacrificii, enorm de mari eforturi și o misiune de destin. Eu așa o consider și așa am intrat în această luptă și în această competiție. De altfel am spus că îmi asum total ceea ce va veni, 4 ani sau 8 ani de muncă, așa cum spuneam, și de sacrificii, în care, să fim foarte sinceri, atunci când ești în linia întâi și în poziția de lider, nu primești doar laude, nu primești doar aplauze, dar nu primești doar elogii, ci dimpotrivă, mai degrabă oamenii identifică un vinovat, da, caută un responsabil, cel care este de vină, dar asta înseamnă, repet, să-ți asumi o asemenea misiune, iar pentru mine, repet, este una de destin. Îl ascultam pe domnul Matei vorbind, de altfel am colaborat câțiva ani în Asociația Litoral Delta Dunării, acolo unde am avut din plin parte de expertiza sa ca primar la conducerea orașului Năvodar și spunea că a ales un partid curat. Eu însă mi-am făcut același lucru, am vrut de fapt să candidez independent. La finalul anului trecut luasem deja această decizie, a venit pandemia și atunci în pandemie renunțasem oarecum la acest gând. Însă s-a întâmplat ca Partidul Ecologist Român să vină către mine, să aștepte, da, cu multă tenacitate și răbdare, să treacă 2 luni în care am cântărit foarte bine avantajele și dezavantajele și am făcut acest pas împreună cu un partid curat, un partid de centru, un partid care a anunțat deja că nu va face alianțe și un partid care, pentru mine și conducerea de la filiala județeană alături de Daniel Moraru, înseamnă o politică nouă împreună cu constanțenii. Domnule Matei, care sunt principalele atribuții ale unui primar? Păi primarul trebuie să fie un om de echilibru, primarul trebuie să reunească ideile tuturor consilierilor locali, tuturor oamenilor și liderilor de opinie din acea localitate pentru care candidează, trebuie să ia în seamă cerințele cetățenilor, să tot ce face să facă cu transparență decizională și în înțelegere cu comunitatea pentru care lucrează. Ca primar trebuie să ajuți, să găsești soluții, să ajuți oamenii, să-i asculți și cel mai important trebuie să-i înțelegi, că degeaba îi asculți și tu te gândești în altă parte și nu faci efortul maximal să poți să-i ajuți. Trebuie să dezvolți localitatea, să le asiguri oamenilor ceea ce așteaptă, liniște,
curățenie, ordine publică și un trai mai bun, un trai mai bun prin tot ceea ce faci, prin taxele și impozitele mai mici pe care poți să le fixezi, prin toate programele sociale, că dăm ghiozdănele la și rechizite la copii, că decontăm abonamente la elevi și studenți, la profesori, că acordăm locuințe anele, așa cum am făcut eu, că acordăm loturi pe legea 15 tinerilor să-și construiască casă, că acordăm, de ce nu, pachete la toți pensionarii, pentru că toți au muncit să construim această societate. Asta trebuie să facă primarul, să facă starea localității, să vadă unde se află localitatea din punct de vedere economic și financiar, să vadă de ce resurse dispune, să vadă de ce resurse poate să atragă și să le aducă, să le pună în folosul comunității. Aș vrea să le spun, am văzut multă minciună și cel puțin la Năvodari în ultimii 4 ani s-a propagat în mediul public foarte multă minciună și demagogie. Toți spun, vom face nu știu ce obiective. De unde bani? Pe fonduri europene, spun ei. Trebuie să știe auditorul că fondurile europene nu sunt pentru orice idee a fiecăruia. Fondurile europene au destinație specială. Nu se pot accesa pentru orice vrea, nu știu ce, candidat. Fondurile europene se pot accesa foarte greu. Eu la Năvodari, în mandatul meu, am adus peste 40 de milioane de euro fonduri europene. Am construit drumul dintre Bulevardul Mamaia Nord, Bulevardul Năvodari, am construit faleza Mării Negre, cantina socială, 2 parcuri, am construit sala de sport, un corp de școală, 2 blocuri ANL, astea sunt fonduri guvernamentale. Deci am adus foarte mulți bani, adică până la urmă și acest aspect de atragere a fondurilor europene, de atragere a banilor de la bugetul local, intră în atribuția primarului. Dar vreau să vă spun că fondurile europene se atrag foarte greu și este o minciună a celor tocmai care spun... Tocmai de aceea trebuie să ai o echipă în aparatul propriu care să te ajute să atragi aceste fonduri. Sigur. Doamna Martin, da. Considerați că fondurile europene reprezintă în continuare o gură de oxigen pentru administrația locală, pentru a dezvolta orașul? Absolut și în mod firesc, da. Vedem cu toții cum s-au dezvoltat alte orașe în România, care au atras în procent mult mai mare decât a făcut administrația publică la Constanța fonduri europene și proiecte mari de dezvoltare pentru oraș. Ne uităm, din păcate spun asta, ne uităm cu admirație către Cluj, către Oradea, către Timișoara sau către Iași. Am dat aici 4 exemple doar. Constanțenii privesc și monitorizează atent ce se întâmplă în aceste orașe și, într-adevăr, o sursă importantă, principală de altfel în multe dintre ele au reprezentat-o fonduri europene și modul în care administrația publică locală a reușit să atragă fonduri europene. Aș vrea să completez tot ceea ce a spus Nicu Matei Liniana și să mai adaug ceva la întrebarea pe care a adresat-o cu câteva minute în urmă. Pe lângă tot ce deja s-a spus aici că trebuie să facă un primar, în primul rând un bun primar trebuie să iubească oamenii, să fie permanent în mijlocul lor, să nu se îndepărteze de la ceea ce vor oamenii orașului, pentru că până la urmă trebuie să vezi întâi ce își doresc oamenii orașului, să adaugi viziunea ta și a echipei cu care vii pentru dezvoltarea și promovarea orașului tău, dar, repet, să nu pierzi această legătură permanentă cu oamenii, ceea ce, din păcate, s-a întâmplat la Constanța și mă întorc la ceea ce regăsesc și întâlnesc în fiecare zi pe străzile Constanței. Cel mai mult și mai mult oamenii ne spun că sunt dezamăgiți exact de acest lucru, că actuala administrație publică nu mai apleacă, să spunem așa, nici ochii, nici urechile, nici timpul și răbdarea către ceea ce vrea cetățeanul și Constanței. Și veți fi un primar ancorat în realități orașului. Asta înseamnă că nu numai în cadrul audiențelor îi veți asculta pe constanțeni, ci vă veți duce la fața locului în cartiere. Da, veți este fi ceea ce îmi place de precum foarte mult. Primarul Clujului, o să ne întâlnim cu dumneavoastră? O să vă întâlniți cu mine în mod natural și simplu, pe stradă, pur și simplu, fără să fac din asta o acțiune anunțată, fără să, organizez, cine știe, cu fast sau, mă rog, cu mare tamtam acest lucru,
pentru că mi se pare corect și mi se pare normal și firesc ca, repet, atunci când conduci o comunitate, mai ales că vrei să fii primarul unui oraș așa cum este Constanța, da? Mi se pare firesc să fii în fiecare zi pe stradă între oameni, da? Acel om care se dorește a fi un lider și care pierde această legătură cu masele, cu oamenii, cu cei pe care îi reprezintă, de fapt, pierde din start. Ori este ceea ce îmi place cel mai mult. De foarte mulți ani m-ați văzut în stradă și între oamenii Constanței, sigur, fiind vorba despre evenimente, chiar dacă au fost culturale, sportive, istorice, împreună cu voi, cu cei din presă, știți foarte bine, am colindat foarte mult și m-am regăsit foarte mult în activitatea mea între oamenii Constanței și printre constanțeni și este ceea ce știu să fac cel mai bine. De altfel, analizând toți contracandidații mei și îmi pare rău că n-am ocazia să mă aflu aici în platoul vostru, așa cum mi-am dorit de la bun început din prima conferință de presă de lansare a candidaturii mele, mi-am dorit să am în față și contracandidații cu care mă lupt eu la Constanța. Aș vrea să le spun că, din păcate, nu i-au convins pe constanțeni că iubesc oamenii. Ori, din acest punct de vedere, pe lângă experiența celor 15 ani, sigur, eu n-am fost primar, așa cum a avut ocazia Nicu Matei să facă și să dovedească ceea ce poate. Dar, pe lângă acești ani pe care i-am alocat constanțenilor, prin misiunea pe care mi-am luat-o eu, da? Aș vrea să le spun că, în continuare, voi fi în mijlocul lor, iar ceea ce fac și văd și ascult în fiecare zi în cartierele Constanței este ceea ce a contribuit din plin la platforma mea Program, cu care am venit în fața constanțenilor și este ceea ce mă motivează și mai mult chiar zi după zi și mă face să cred că am luat cea mai bună decizie. Domnule Matei, ce rol are comunicarea cu cetățeanul în luarea deciziilor? Este un rol esențial pentru o bună administrare. Mi-aduc aminte că în mandatele mele de primar făceam studii sociologice de cercetare să aflu care sunt nevoile oamenilor și existau cartiere unde oamenii erau nemulțumiți de iluminat public, de exemplu. Mergeam și mai puneam încă un bec pe acel stâlp. Erau zone ale orașului unde oamenii se plângeau de curățenie. Veneam și mutam containerele, găseam altă locație, rezolvam acea problemă. Erau situații în care cetățenii se plângeau că nu au un loc de joacă pentru copii. Veneam și făceam, montam un ansamblu de loc de joacă și mai montam și niște băncuțe și făceam acolo. Și este important acolo să fii receptiv la nevoile omului. Este foarte important pentru că de asta ești primar, să încerci să aduci nevoile oamenilor să le rezolvi. Eu la Năvodari, de data aceasta, am cea mai bună echipă de consilieri locali și rog pe nevodăreni să analizeze lista de consilieri locali pe care îi are Partidul Neamul Românesc și listele depuse de consilieri la celelalte partide. O să observați că avem oameni de mare calitate, oameni specialiști, economiști, ingineri. Am un preot, preotul Vasile, pe lista de consilieri care aduce echilibru și aduce liniște și pace și aduce la înțelegere. Avem tineri, avem oameni noi, dar avem și oameni cu experiență. Am pe listă doi foști consilieri locali care au experiență și sunt în stare să conducă ședințe de consiliu local. Am un director economic, este imediat după mine, în persoana lui doamnei Stoica. Doamnei Stoica, director economic, adică e tânără. Deci avem oameni care ascultă oamenii, avem oameni care merg pe teren, cel puțin în perioada asta, lucru pe care o să-l fac și eu, să aflăm care sunt nevoile actuale ale năvodărenilor și să le punem în practică, să ne completăm programul electoral cu realitățile zilei și cu liniște, cu pace, cu frică de Dumnezeu, să ne apucăm de treabă la Năvodari. Cât de
importantă este echipa cu care pornește un primar la drum și cât de important este să aveți un consiliu local cu care să colaborați? Este foarte important și îi rog pe năvodăreni, pe cei care votează Matei Nicolae primar, îi rog să voteze și lista Partidului Neamul Românesc, pentru că altfel merg în consiliul local și o să-mi respingă toate proiectele de hotărâre și nu o să pot să fac treabă și am nevoie să-mi voteze și lista Partidului Neamul Românesc. În mandatul trecut, mi-aduc aminte că aveam războaie cu PNL-ul și doi consilieri de la PNL votau împotriva introducerii canalizării pe strada pe care locuiau ei. Deci, dacă ați pomenit așa ceva, de ce? Pentru că așa le spunea partidul. Bine, ulterior și-au dat demisia, au trecut alături de mine, mi-au susținut proiectele și am reușit să racordăm un cartier întreg la apă și canalizare printr-un program CNI. Deci votau împotriva să aducem bani gratis, 100% bani guvernamentari. Am înțeles. Ar trebui să Doamna știe. Martin, spuneți-mi pentru dumneavoastră cât de importantă este echipa cu care porniți la drum. Esențială, bineînțeles, este importanța echipei și eu am mizat pe o echipă foarte bună de profesioniști și de oameni care, deși nu au mai făcut politică, sunt total dedicați aceluiași crez pe care și eu îl am, acela de a face marea schimbare la Constanța. Miza pentru noi este exact aceasta. Venim practic din antreprenoriat sau din domenii diferite, fiecare cu experiența și cu expertiza sa, dar venim cu experiență politică zero, însă venim exact cu această dorință de a face schimbarea și de a aduce Constanțeanului și orașului, de fapt, cu totul altceva, o politică curată, exact cum am spus la început, și nu viciată, să spun, îmi pare rău că nu vreau să vorbesc acum despre niciun partid neapărat da, pe care nu-l cunosc. De exemplu, acum am aflat mai multe despre Neamul Românesc și vă doresc succes. Însă, vreau să spun, Liliana, că oamenii nu mai doresc genul de politică pe care l-au făcut partidele foarte mari, partidele tradiționale, și de aceea oamenii pe care îi aduc eu în echipa mea, și o să vezi, am și reprezentanți ai minorităților și am avut grijă să aduc în echipa de consilieri câte un reprezentant de la fiecare minoritate, dar sunt oameni cu experiență, spuneam, diversă, sunt și antreprenori și comandanți de navă și sportivi și avocați și medici și învățători, profesori și femei divorțate, multe femei, apropo, sunt un candidat femeie și sigur că mize foarte mult pe faptul că femeile au întotdeauna o putere și o dorință mai mare și o capacitate mai mare de a finaliza proiectele în care ele intră, dar suntem cu toții extrem de motivați să aducem această schimbare și să facem politica cetățeanului, politica constanțeanului pentru Constanța. Așadar și eu voi avea același îndemn pentru constanțeni. Votați și consilierii pe care îi regăsiți pe lista Partidului Ecologist Român, căutați Brăduțul acolo, pentru că ne dorim cu toții împreună un oraș verde, un oraș curat, un oraș modern și prosper pentru Constanța și pentru constanțeni. Și pentru că vorbiți de schimbare, de suflu nou, care vor fi primele trei priorități pe care le aveți în agendă dacă pe 27 septembrie constanțenii vă girează pentru mandatul de primar al municipiului Constanța? Mulțumesc pentru întrebare. Sigur că este greu să aleg trei dintre temele pe care le-am introdus deja în platforma program. Noi avem și două proiecte revoluționare pentru Constanța și o să anunț acum și pe cel de-al treilea, dar las asta pentru câteva minute mai târziu. Sigur că sunt extrem de importante infrastructura, mediul, investițiile, atragerea investițiilor și a investitorilor, sprijinul pe care îl acordăm pentru atragerea investitorilor, o politică de reformă pentru educație în Constanța și pentru sănătate, desigur, dar infrastructura, găsesc că este extrem de importantă, și atragerea printr-o politică fiscală care să susțină investitorii și investițiile la Constanța, pentru că asta înseamnă până la urmă dezvoltare. Am început cu educația și prima mea întâlnire a fost chiar cu reprezentanții Consiliului Național al Elevilor, apoi cu asociațiile dascărilor, pentru că de la educație găsesc că pornește totul. Sigur, proiectele legate de mediu, de faptul că nu avem suficient spațiu verde în Constanța. Constanța a pierdut în ultimii 10 ani jumătate din suprafața verde a orașului și noi mizăm foarte mult pe parcuri. O să vedeți că unul dintre proiecte vizează exact
realizarea unui parc imens pe 20 de hectare, parcul modern, dar și ecologizarea parcului Tăbăcărie și crearea altor suprafețe verzi. Evident că am centralizat în aceste săptămâni foarte multe nemulțumiri ale oamenilor și am adăugat la temele pe care eu deja le identificasem multe altele, de exemplu în fiecare cartier, oamenii se plâng că nu au spații de joacă pentru copii. Este incredibil să regăsesc această problemă în absolut fiecare cartier în care am fost. Și am mai dat un exemplu recent la alte emisiuni, de exemplu în Tomis Plus, nu am crezut până n-am ajuns acolo că locuiesc 3.000 de familii, iar spațiul de joacă pentru copii este jumătate din studioul acesta în care ne aflăm, pentru 3.000 de familii, repet. Dar această situație se regăsește în toate cartierele Constanței și dacă mă întorc la întrebarea ta, prima decizie pe care o voi lua, pentru că am interacționat și interacționez foarte mult cu copiii, am această, nu știu, probabil capacitate de a atrage pe lângă mine copii, nu degeaba, da, sunt mama a 3 copii, dar foarte mulți dintre copiii Constanței mi-au dat idei extraordinare. Și după prima sau a doua interacțiune, nu-mi amintesc acum exact, în fiecare cartier, întâlnind asemenea copii cu idei geniale, copii care aveau propuneri care pur și simplu, da, ne-au uimit, am promis că prima decizie pe care o voi lua ca primar este să alcătuiesc un consiliu al copiilor. Așadar, primarul Constanței Corina Martin se va întâlni în fiecare săptămână, în fiecare zi de luni cu acești copii din Consiliul Copiilor și vom lua împreună deciziile pentru oraș. Evident, de aici pleacă, de fapt, experiența, expertiza celor din comisiile din Consiliul Local, alături de care trebuie să construim. Voi conduce orașul cu consilii consultative, așa cum sunt obișnuită să lucrez în activitatea la turism în 15 ani, pentru că fie că am avut Ministerul al Turismului sau Autoritatea Națională pentru Turism, noi am fost cooptați într-un consiliu consultativ. Sigur că deciziile s-au luat politic și până la urmă miniștrii au hotărât ce au dorit ei, dar consultarea este extrem de importantă, iar pentru mine orice decizie voi lua, orice propunere voi face către Consiliul Local va fi mai întâi rodul consultării cu cei care au expertiză în acel domeniu, fie că vorbim despre antreprenoriat, fie că vorbim despre mediu, despre sănătate, despre sport sau despre orice alt domeniu. Domnule Matei, care sunt primele 3 proiecte de pe agenda noastră? 3 priorități. Eu aș spune că ar trebui să fie 3 categorii de priorități. Priorități imediate, priorități pe termen mediu și priorități pe termen scurt. Cred că prima dată orice primar ar trebui să facă, să analizeze situația economică și financiară a localității. Ca orice familie, și primăria și orașul este ca o familie mai mare. Familia dumneavoastră are, nu știu, 4-5 persoane, Novodariu are 45.000 de locuitori. Din punctul acesta trebuie să gândim. Cred eu că prima dată ar trebui să analizăm nevoile imediate ale orașului. Să asigurăm apa caldă și încălzirea orașului, pentru că ne aflăm într-o situație critică la Năvodare. Au rămas foarte puțini cetățeni racordați la sistemul centralizat de termoficare. Sistemul este păgubos, sunt multe pierderi. Aici trebuie să ajutăm familiile care n-au fost în stare să-și monteze centrale de apartament, să venim cu un program să îi ajutăm, nu știu, după modelul Galațiului, sau ne orientăm, dar în tot cazul sub nicio formă nu trebuie să lăsăm orașul fără apă caldă și căldură. S-au plătit foarte mulți bani. În 5 ani s-au plătit peste 5 milioane de euro ca subvenție la termoficare. Păi cu banii ăștia băgam în fiecare apartament. Mai sunt vreo 3.000 și ceva de apartamente care nu sunt racordați la gaze și au rămas racordați la sistemul centralizat. Cu banii ăștia asiguram gratis centrale pe gaze la fiecare apartament și costurile erau la jumătate. Deci trebuie să nu-i lăsăm fără apă caldă și căldură. Numărul 1. Apoi trebuie să ascultăm cetățenii care au fost refuzați până acum. Le-a venit rândul. Vine Matei la primărie și să vedem tot ce nu s-a rezolvat. Sunt cetățeni care
au probleme foarte urgente, să fie evacuați. Trebuie să-i ajutăm, să le analizăm situația, așa cum am făcut-o și în mandatul meu în care am fost primar. Deci trebuie să facem o resetare a ceea ce s-a întâmplat până acum. Să vă aplecați asupra nevoilor. Și să încercăm să-i rezolvăm, bineînțeles. Apoi să ne uităm, trebuie restructurat bugetul orașului Năvodari. Bugetul orașului Năvodari este structurat foarte prost și banii s-au alocat foarte prost. Și adică, ce aveți în vedere când spuneți că veți restructura bugetul local? Care vor fi prioritățile? Păi prioritățile, v-am spus, asigurăm apa caldă, căldura, curățenia. Sunt aspecte care nici nu costă bani. Trebuie să fii puțin mai atent, să-l pui pe cel de la iluminat public, că un bec este alb, unul roșu, trei ard, două nu ard, în loc să lucreze la apartamentele lor în privat, să-i punem să lucreze pentru oraș, dacă nu o să-i dăm afară, o să-i schimbăm. Adică o să anulăm și contracte pe care le au anumite firme. Unii au câte 18 contracte, adică este inadmisibil ca o anumită firmă să ia 3-4 contracte odată și să le dea în subcontractare altor firme sau chiar firmei primăriei. Este inadmisibil așa ceva. O altă prioritate? Păi, v-am spus, prioritățile protecție imediat. Socială, protecție curățenie. Socială, bineînțeles. Trebuie să asigurăm rechizite la... Păi sunt, v-am spus că eu le-aș categorisi priorități pe termen imediat, scurt, mediu și lung. Trebuie să avem grijă să cofinanțăm proiectele care sunt în derulare, să le finalizăm pe cele care sunt stopate, gen Aqualand, centrul de afaceri, poate acolo o să facem viitorul spital, pentru că la Năvodari s-a mințit foarte mult. Ala nu-i spital cu 12 paturi, avem mai multe paturi pe strada Albinelor. Dacă adunăm la centru de permanență, paturile care sunt la medicii de familie și la centru de permanență făcut de mine sunt mai multe paturi decât astea 12, pentru care, mare atenție, s-a cheltuit 1 milion de euro să se zugrăvească policlinica. Dacă împărțiți 1 milion de euro la metru pătrat construiți, o să vedeți că ar trebui cu banii ăștia să fi construit o clădire de la zero și de o suprafață mai mare. Aveți acte prin care să dovediți că s-au cheltuit atâția bani? Eu nu mi-am pierdut timpul să caut, să-i reclam așa cum fac ei, să le găsesc, dar acolo unde sunt nereguli trebuie să le remediem și să le spunem oamenii care sunt adevărații hoți, nu? Aveți dovezi? Sigur că da, sigur că da. Bun. Am dovezi devastatoare, dar nu vreau să le folosesc în campania electorală. Vreau să merg pe o campanie electorală curată, nu să denigrez. Echipa mea nu are niciun cont de ăsta de Facebook fals să-l jignească pe Matei, să-l facă hoț. N-am furat fraților de la nimeni. Sau dacă aș fi furat eu pe timpul meu, de ce am reușit să fac atâta treabă și ei, dacă stai cinstiți, nu au fost în stare nici să mă întrețină ce am făcut eu. Spații verzi, iluminat, străzi, nu au fost în stare să le întrețină, nu au fost în stare să schimbe culoarea în 4 ani. Doamna Martin, Constanța nu poate fi considerată o destinație turistică 12 luni pe an. Ce se poate face? Mulțumesc că ați citat din platforma Program, într-adevăr. Este una dintre nemulțumirile mele care, desigur, vine, iată, din zona în care mă pricep cel mai mult, da? Exact. Industria Horeca locală și națională, pe care am reprezentat-o și încă o reprezint ca membru de onoare în federația noastră. Constanța nu este un oraș destinație turistică 12 luni pe an, foarte bine spus. Constanța nu are nici măcar un birou de turism în primăria Constanța de foarte mulți ani. Iar dacă tot s-a lucrat, să spunem așa, ca să nu mai existe Asociația Litoral Delta Dunării și ea nu mai există de 3 ani și jumătate. Nu înțeleg de ce nu s-a pus nimic în loc. Am văzut acum o inițiativă recentă foarte, foarte târziu din partea Primăriei Constanța, care anunța cu câteva zile în urmă că în sfârșit se constituie organizația de management de destinație Constanța Mamaia. Să vedem dacă se și întâmplă acest lucru. Oricum, sezonul acesta a trecut. Constanța nu are de foarte mulți ani niciun fel de broșură minimă, măcar un flyer, da? De foarte mulți ani spun asta și o să vedeți de ce spun așa, pentru prezentarea turistică a orașului. Atracțiile turistice, ce vizităm, unde trebuie să mergem, care este programul de vizită la acvariu sau la delfinariu sau în orice altă
în orice alt punct turistic pe care îl considerăm turistic pentru oraș. Constanța face o promovare minimă chiar și la târgurile de turism ale României. S-a întâmplat și în februarie în acest an, când ne-am dus acolo cu farul genovez și cu fanfara. Sigur, și noi am utilizat fanfara de-a lungul anilor și multe alte elemente, dar întotdeauna am avut grijă să avem operatorii privați și ofertele pe standurile noastrele destinații. Ori, din păcate, în continuare văd că Primăria Constanța nu face o consultare reală a operatorilor din turism. Nu știu pe cine reprezintă în acest caz deciziile pe care ei le iau, și ca specialist în turism și ca președinte al Federației până în 14 iulie, în continuare, acum repet, un membru de onoare în această federație, îmi pare rău să spun, dar nu ne-a mai consultat nimeni de foarte mult timp din partea Primăriei Constanța cu privire la aceste decizii. Asta face ca acest oraș să nu ia până în acest moment decizii care să stimuleze și să ajute industria Horeca locală. Am cerut timp de 5 luni în starea de pandemie pe care o traversăm ca, iată, Consiliul Local să adopte scutirea de plată a unor taxe și impozite pentru operatorii Horeca. În sfârșit s-a întâmplat. Taxa de promovare a fost suspendată pentru acest an. Bine că se întâmplă asta așa cum am cerut, pentru că oricum de 3 ani taxa de promovare introdusă de mine era colectată de Primăria Constanța, dar Primăria Constanța nu oferea în contrapartidă serviciile pe care trebuia să le ofere pe banii pe care operatorii din Mamaia și Sat Vacanță i-au plătit și îi plătesc. În programul meu platformă o să regăsiți acolo 2 ani de taxe zero, deci atenție, 2 ani de taxe zero, taxe locale zero pentru industria Horeca, pentru operatorii Horeca autorizați în Constanța și Mamaia. Spun autorizați pentru că nu stimulăm și nu susținem turismul la negru. 2 ani de taxe și impozite locale zero înseamnă sigur o pierdere la bugetul local al Primăriei Constanța, dar înseamnă susținere reală pentru operatorii Horeca, care trebuie în acest moment ajutați și ridicați, mai ales că bugetul Constanței ar trebui să se bazeze mult mai mult pe veniturile operatorilor din turism dacă susținem această industrie. Și nu ori să fiți învinovățită de constanțeni că îi avantajați pe cei din Horeca și pe ei nu? Este adevărat, am avut chiar o dezbatere la noi la partid, la filiala județeană, chiar și cu Daniel Moraru, președintele filialei județene, ce vor spune ceilalți operatori din alte zone de antreprenoriat dacă susținem doar Horeca. Este unanim înțeles și recunoscut la nivel internațional că Horeca, deci turismul de fapt și transporturile, sunt industriile cele mai afectate. Ori Constanța practic se bazează și ar trebui să se bazeze și mai mult pe aportul și pe contribuția operatorilor din Horeca, dacă însă îi ajutăm să supraviețuiască. Acest an este unul de supraviețuire, nici de cum de profit pentru operatorii din turismul de litoral și pentru cei din Constanța și Mamaia, și să recunoaștem, pentru orașul Constanța, spuneam, nu există niciun fel de facilități create pentru a atrage mai mulți turiști. Evenimentele nu se mai organizează de foarte mulți ani decât pe genunchi și de către nespecialiști, vorbesc despre cei din comisiile de la primărie care avizează aceste evenimente. Aceste evenimente nu sunt promovate din timp și nu aduc de fapt venituri comunității și constanțeanului până la urmă și bugetului local. Acelui buget din care noi pentru Constanța și constanțeni trebuie să realizăm probleme legate de mediu, legate de educație, legate de sport, legate de protecția socială și așa mai departe. Domnule Matei, turismul, ce rol joacă în dezvoltarea orașului Năvodari? Le aduc aminte că în 2008, când am intrat primar la Năvodari, Năvodariul era un oraș gri, oraș dormitor al Constanței, unde nu exista casă de cultură, nu exista spital, nu exista... Deci nu aveai ce să faci la Năvodari, nu aveai unde să-ți faci o poză la Năvodari. Am făcut Năvodariul stațiune balneoclimaterică. Am făcut ca cele mai mari venituri la bugetul orașului Năvodari să vină din această zonă a turismului. Am asigurat toate utilitățile publice să se dezvolte resorturi, hoteluri, pensiuni. Am făcut acest parteneriat cu doamna Corina Martin și știe că a venit de foarte multe ori la Năvodari și ne-a ajutat, ne-a consultat, am învățat de la dânsa, ne-am înscris în Asociația Dobrogea Litoral, am cotizat și noi că este normal să plătim, am primit sfaturi și ajutor. Trebuie să mergem în continuare. Am început construcția Aqualand-ului. Această
construcție venea să mărească capetele de sezon. La Năvodar s-au construit, în urma introducerii de utilități publice, s-au construit foarte multe case de vacanță, apar hoteluri și pensiuni. Și de aceea la Năvodar este cea mai aglomerată zonă și plajă de pe tot litoralul românesc. Lucru care nici de cum nu se întâmpla până acum la Năvodar. Cu bucurie văd în țară ilustrate vederi cu statuia lui Mihai Viteazu, cu statuia Leului, cu tot felul de ansambluri pe care le-am făcut în Năvodar, cu montarea de ceasuri la biserici, ceasuri publice, cu zone verzi. O să continuăm să dezvoltăm și din punctul acesta de vedere. Știe populația orașului Năvodar că am adus tot felul de evenimente la Năvodar, că am adus delfinul de aur și acum nu mai există, că am făcut zilele orașului Năvodar, că am făcut zile de în tabăra de copii, de, nu știu, de rog, de tot felul de evenimente în orașul Năvodar, că am făcut, nu știu, sărbătoarea toamnei, ziua recoltei, nu se mai face la Năvodar. Tot felul de evenimente din acestea cultural, sportive, că la Năvodar juca Săgeata Năvodar în prima ligă. Veneau turiști la Năvodar, se cazeau, beau o cafea, mâncau o friptură, dezvolta acest segment. În momentul de față la Năvodar, cred că un mare segment din populație trăiește de pe zona aceasta de turism. Au apartamente, le închiriază chiar la marginea orașului. Închiriază camere și câștigă bani. Că normal, muncesc, schimbă lenjeria, fac curățenie, dar și în zona de nord și în orașul vechi se câștigă foarte mulți bani din turism. Nu știu care este situația financiară a orașului și lumea știe că Matei face ceea ce promite. De data aceasta vreau să înțeleagă populația orașului Năvodar că Matei va face mai mult decât a promis. Mai bine nu promit, dar ei știu că atunci când am intrat primar în 2008, am redus taxa de gunoi, am redus anumite taxe și impozite locale, am creat facilități pe categorii socioprofesionale, am oferit taxă de student, le-am decontat taxă de student, am decontat cheltuielile de transport ale elevilor și studenților până să intervină guvernul. Am venit cu ideea mea, norocul tău, adică 300 de apartamente lunar erau scutite 100% la apă caldă și căldură, dacă erau cu plata la zi a apei calde și căldurii. De ce? Să-i stimulăm să plătească la zi și prin rotație, odată pe un an, sau erau 50 de apartamente, puteau să se găsească câștigători și două luni consecutive. S-a întâmplat. Am creat mecanisme să stimulăm ca cetățenii să-și plătească taxele și impozitele și dările către la întreținere. La rândul nostru să nu înregistrăm datorii la CET. Năvodariu ajunsese singurul oraș din România care nu avea niciun fel de datorie la CET. Ba din potrivă, la școli și la liceu plăteam 200 de milioane pe an. Acum plătim de ordinul miliardelor la apă caldă și încălzire. De ce? Pentru că de la CET până la Năvodari conductele acelea încălzesc spațiul public. Deci ne întoarcem la turism, vom termina Aqualand-ul și dacă voi fi ales primar anul viitor, spre sfârșitul anului viitor, turiștii, dar și cetățenii orașului Năvodar se vor bucura de Aqualand-ul din Năvodar, copiii vor avea unde să învețe să înoate, o școală de înot, adică năvodărenii vor avea acces la prețuri mici la acest Aqualand, cei care au stațiuni, cei care au pensiuni vor veni și toamna, de ce nu, pentru că vor avea la Aqualand unde să se bronzeze, de ce nu și în luna noi. Ce strategie trebuie să adopte un primar pentru a crea noi locuri de muncă, pentru a atrage investitori în localitate? V-am spus mai înainte, dacă prin politica mea am reușit să introduc utilități publice, apă, caldă, căldură, nu am reușit să legăm orașul Năvodar de
autostradă. N-am reușit pentru că actuala administrație a pierdut proiectul, s-a oprit la intrare în Lumina în loc să lege de autostradă. Pentru că normal bulevardul Năvodarii de la intrare în Lumina trebuia să meargă în peninsula și s-a asfaltat până la intrare în peninsula, apoi mergea pe malul canalului paralel și ieșea la sensul girator de la Chelsea. Și apoi pe patru benzi la autostradă. Deci veneai pe patru benzi în stațiunea Mamaia. Trebuie să mai facem încă un pod la Năvodari, să legăm Mamaia sa de partea aceasta a orașului Năvodari. Adică sunt proiecte și pe termen lung, dar nu s-au făcut până acum nici studiu de trafic. Să demonstrăm că în perioada de sezon sunt cost de 4-5 km de la Lumina până la Năvodari. Faci 2 ore. Orașul s-a dezvoltat mai repede decât societatea. De ce? Pentru că am adus utilități publice, aducând utilități publice, au crescut valoare, i-am îmbogățit pe năvodăreni. Deci, prin simplu fapt că din drum comunal 86, deci drumul de legătură dintre Năvodari și Mamaia avea 5 metri lățime. Se numea drum comunal 86. Deci 86. L-am denumit bulevardul Mamaia Nord, automat prețurile la terenul și clădiri s-au triplat. Aducând și utilitățile, credeți-mă, prețurile la terenuri și la locuințe au crescut chiar de 10 ori. Dacă aduci utilități publice, vin și investitorii, dacă au unde să racordeze, la curent, la apă, dacă au parcări, dacă au drumuri. Trebuie să lucrăm că în zona asta de litoral, actuala administrație a cedat presiunilor, chiar dacă ele erau și legale, și a ieșit prea înghesuită. Trebuie să facem un debușeu peste canal, să asigurăm că acolo trebuie să asigur grădinițe, creșe, un spații verzi. Dacă facem unul sau chiar două poduri peste canal, dar cel puțin unul să-l facem în următorii 4-5 ani, automat se eliberează aglomerația aceasta. Eu am făcut drumul pe patru benzi, dar prin dezvoltarea de foarte multe spații de cazare vin turiști și este foarte aglomerat. Trebuie să mai vin cu încă o bandă la actualul bulevard Năvodari. Trebuie să mai facem locuri de parcare. Trebuie să upgradăm situația actuală. Eu o văzusem proiectată pentru următorii 50 de ani, luând în calcul și construirea acel puțin un pod care să lege Mamaia Sat de partea cealaltă a orașului. Dacă mă întreabă unii, dom'le, dar de ce n-ai făcut atunci? Dacă veneam și cu proiectul pentru pod, nu mai erau eligibile lărgirea drumului Năvodari-Mamaia și bulevardului Năvodari, pentru că le legam de Petromidia, de accesul la platforma industrială Rompetrol. Deci, întâi le-am făcut pe acestea, acum ar fi trebuit actuala administrație și l-am rugat pe fostul primar Florin Chelaru de 3 ani de zile. Te rog, fă un studiu de trafic să demonstrăm că tot drumul ăsta este sufocat și să depunem proiect pentru construirea unui pod. Nu s-a făcut nici studiu de trafic. Aveam în proiect lărgirea celor două poduri. S-a renunțat la el, la acest proiect. Era cel puțin primul pod de peste canal, că sunt două poduri, de fapt. Sunt două ramuri ale canalului. Unul care merge în lacul Tașaul și unul care merge în Marea Neagră. Primul trebuia să fie lărgit odată cu lărgirea bulevardului Năvodari, care leagă Năvodariul de Lumina. Nu s-a făcut, s-a renunțat la acest proiect. Foarte grav, pentru că acolo podul a devenit un dop. Știu ce am de făcut, am experiență, trebuie să le luăm cu calm, nu trebuie să vindem oamenilor minciuni, să le spunem ceea ce nu se poate face. Alegerile vor trece repede. Cu siguranță vor rămâne unii care acum sunt primari. La Năvodari nu. La Năvodari se va schimba primarul. Asta vă asigur. Îi rog în schimb pe năvodăreni să-mi voteze și neamul românesc. Dar sunt localități unde primarul va rămâne și o să vedeți că nu se schimbă nimica. Adică sunt multe minciuni, s-au vândut multe minciuni. Am văzut contracandidați care vin cu niște gogomănării, adică cu niște aberații, n-au legătură cu administrația. Să-i dăm cuvântul și doamnei Martin. Vă rog. Și spuneți-ne, vă rog, ce trebuie să facă un primar pentru a atrage investitori?
Sigur, mă gândeam la întrebarea pusă acum câteva minute, cum poate primarul să creeze mai multe locuri de muncă. Mi-am amintit în timp ce l-ascultam vorbind pe domnul Matei de anul 2008, când la Constanța pe aeroport, directorul de atunci al aeroportului a venit la noi, în asociația noastră, Litoral Delta Dunării, și ne spunea: nu mai avem bani de salarii, doamna Martin, concediem personalul pe aeroport pentru că nu mai avem niciun zbor. Era anul în care Constanța pierduse toate zborurile, iar Varna avea 2 milioane de pasageri deja în timpul unui an. Un an în care noi am pornit un proiect care a adus apoi, an după an, zboruri și aviație la Constanța, și mă întorc la unul dintre punctele importante din platforma mea program. Constanța trebuie să fie un oraș conectat, european, desigur, și bineînțeles la nivel național. Astfel creăm dezvoltare și atragem investitori și investiții. Iată, ajung și la întrebarea pe care mi-a adresat-o Liliana acum. Un oraș izolat nu poate crește, da? Nu ai suficiente resurse numai prin industria locală, care, să recunoaștem, la Constanța nu este foarte diversă, și atunci trebuie să atragi investiții și investitori. Dar, repet, această accesibilitate către oraș este extrem de importantă. Faptul că te preocupi, și ar trebui să ne preocupăm, de mobilitate urbană, da, în oraș, și pe accesul rutier și infrastructură, este extrem de important pentru constanțean și constanțeni, dar și această atragere de zboruri și de companii aeriene care să ne permită nouă să aducem investiții și investitori și să dezvoltăm proiecte pentru Constanța, trebuie să fie foarte, foarte important. Astfel creăm și locuri de muncă. Am dat un singur exemplu acesta al aeroportului, dar la fel putem să vorbim despre orice altă industrie la Constanța, pentru că dacă nu ai creșterea orașului, dacă nu ai dezvoltare, ci dimpotrivă involuție, așa cum s-a întâmplat în ultimii ani la Constanța, nu putem vorbi și de creșterea numărului de locuri de muncă. Oamenii trebuie să aibă o viață mai bună, da? Orașul trebuie să fie prosper pentru asta, și atunci, desigur, creăm și locuri de muncă și venituri mai mari pentru constanțeni. Și aș vrea să mai ating un subiect. Întrebai despre Constanța, destinație turistică, și din nou îl ascultam pe domnul Matei. Ce face un turist dacă vine în timpul toamnei sau în timpul iernii la Constanța? Aproape nimic. De ce nu avem niciun fel de eveniment tradițional, multianual? Deci în fiecare an să știm că la Constanța, într-o anumită săptămână și într-o anumită lună, se întâmplă așa niște evenimente mari, încât o să zboare toți românii din orașele lor și o să vină la Constanța, și nu constanțeanul se va duce la Cluj sau la Iași sau la Oradea. Genul acesta de întrebări și multe altele, toate acestea ne vor arăta de ce Constanța, spuneam, nu a făcut mai nimic pentru oraș destinație turistică, așa cum spuneam că se întâmplă cu alte orașe din România, care au atras prin politica primarului, prin politica administrației publice locale, a Consiliului Local, o serie de măsuri care să dezvolte și să susțină industria Horeca locală, să creeze facilități turistului ca să viziteze Oradea și nu Constanța, ca să viziteze Clujul și nu Constanța, și în timp ce alte administrații publice locale au făcut acest lucru cu succes, la Constanța nu s-a întâmplat mai nimic. Am văzut în programul dumneavoastră și spuneați că o să atingeți acest subiect, Mica Veneție. Despre ce este vorba? Da, un proiect care îmi place foarte, foarte mult. Sună și foarte bine, trebuie să recunoaștem. De ce nu Mica Veneție la Constanța? Sigur, avem o zonă turistică în oraș, cea din zona Piața Ovidiu către faleza cazinoului Constanța, portul Tomis în partea stângă, roata panoramică în partea dreaptă, clădirea cazinoului în sfârșit în reabilitare, dar putem îmbogăți și dezvolta această zonă astfel încât să devină un veritabil pol de atracție turistică pentru toată Marea Neagră. Constanța este un oraș costier și trebuie să devină și poate să devină o perlă a Mării Negre. Așadar, proiectul Mica Veneție înseamnă de fapt o construcție hidrotehnică care se va dezvolta în mai multe etape, în mare și pe mare. Va însemna de fapt construcția de cheiuri, dane și platforme în dreptul cazinoului Mamaia, dar repet, pe mare. Toată această construcție respectă, așa cum spuneam, flora și fauna marină, dar va aduce de fapt teritorii câștigate în mare. Atracție turistică cu magazine, cu embarcațiuni, cu restaurante, cu acvariu, cu piste pentru bicicletă, cu zonă de agrement, cu foarte multe locuri de parcare, ceea ce va îmbogăți total această zonă turistică și va reprezenta, repet, un pol de mare atracție turistică pentru români și pentru, de ce nu, europeni. Ultimul minut al emisiunii, 30 de secunde pentru fiecare. Domnule Matei, 3 puncte forte ale dumneavoastră. Experiență. Deci experiență
poate mai mare decât la orice alt candidat. Știință, cunoștință, echilibru și suflet, adică bunătate. Și o întrebare suplimentară, ce șanse are politicianul Nicolae Matei să schimbe ceva în 2020? Șanse foarte mari, pentru că beneficiez de experiență, așa cum am spus, știință, șanse foarte mari și am un sondaj de opinie care mă dă detașat câștigător primar la Năvodar, dar așa cum am spus, îi rog pe năvodăreni să voteze și Neamul Românesc la Năvodar. Suntem la poziția 8, deci ne găsiți pe poziția 8 pe buletinul de vot. Nu există niciun semn electoral. Optați pentru Matei și Neamul Românesc. Doamna Martin, 3 puncte forte. Sunt un om foarte puternic. Am trecut prin foarte multe în viață, dar m-am ridicat întotdeauna și am dovedit deja până la 53 de ani cât am acum că știu să trec peste toate greutățile și nu mă sperie nimic, mie mi-este frică numai de Dumnezeu, l-am întotdeauna pe Dumnezeu alături. În al doilea rând, sunt un om foarte muncitor. Pentru mine, ultimii 15 ani cel puțin, și mă refer la ei, au însemnat enorm de multă muncă, muncă, de 3 ori muncă. Și în al treilea rând și nu ultimul, și îl pun de fapt pe primul loc, iubesc foarte mult oamenii, mă întorc în mijlocul lor de fiecare dată și așa voi conduce Constanța. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. Aș vrea să-i mulțumesc Partidului Ecologist că m-a ajutat pe mine și orașul Năvodari atunci când am avut problemele cu centrul de deșeuri industriale periculoase. Bun, vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. La revedere!